rapidele! Și astăzi vom juca jocuri random, iarăși. al doilea episod. În acest episod vom juca Five Nights at Freddy's. Să punem o melodie cu valoare. Melodie cu valoare. Hai să nu mai punem. De ce n-am voie? N-am mai pus episodul. Hai bă. Five Nights at Freddy's. Și sunt aici cu vărul Sami și cu Ayan. Da. Frate meu. Adică așa la treti dau acum. Taci. Bă. Nu ești în cadru. Deci vom da mut cald și să începem direct la acțiune. Vom trece direct la acțiune. Spune, da. David, tu e popular. Ce se joacă? Nu știu. Ne, o să înveți. Bună ziua. Mamă, era Freddy. Ai văzut? Ce? Asta e Freddy. Aici Freddy. Da. Gold Freddy. Era tic. Bă, în episod. Bă, nu vă mai bateți în episod. Vă dau un pumn la amândoi de vă înghiteți mațele. Să te încur de ție mațele pe gură. Eu mie! Îți dau eu un pumn. Eu nu ce eu și David îți dăm un pumn. Pleacă, Calna, pleacă. Nu, eu cu David îți dăm un pumn. Amândoi un picior deodată de zbori în altă țară. Pleacă, Calna, de aici. Deci nu vedem nimic oarecum. Nu, până acum nu vedem nimic, dar o să fie ceva acțiune peste câteva minute. Uite, mă! Pe cine? Ăsta. Ăsta nu e Freddy adevărat. Aici trebuie să vină doar Freddy. Acum ai ajuns doar Freddy. Nu, Mai mult. A plecat. Cine? Uite, deci ăsta era, Bonnie era aici, uite, acum e aici. Bonnie e de fapt pe bune. Ce? Bonnie era pus pe bune. Și What? Gold? Ce? Știi Just Gold? Mangle! Uite ce e sus acolo. E Nu e Fox, e Mangle. Eu uitați unde e Bonnie. Aici, ce faci, Bonnie? David! Chica și Freddy stau aici. nu mă lasă. Plecă de aici. Foarte ciudat că Mangle stă aici, asta mă pământă la propriu. Care e Mangle? Care sau care? De sus, nu știi că aici nu era prima dată. Aici nu era. Nu era. Știu. Și mă sperie și pe mine. Ce față are, bă, băiatule? Ce poate unde a plecat Bonnie? Unde e Bonnie? A plecat. Poate lângă tine. Fac, m-am sperii. Taci, mă sperii. A plecat și Chica. Cred că acum o să plece și Freddy. Ce? A plecat și Chica. A plecat toți. Poate l-a luat Freddy, mi-a luat Uite-l pe Mangle. A plecat Mangle. Unde e balon? E balon, băi, în cameră. Yeah. Oh! Did you see that? Foxy! De ce te uiți? Ca să nu mori? Nu, ca aici, dacă nu umplu asta, vine o fantomă. Ai văzut unde era Mangle? Aici, dacă nu vii... Bă, Freddy! Unde? Nu e nicăieri, Freddy. Uite-l! Foxy. Flashlight. Ia. Freddy! E Foxy. Trebuie să-i dau asta până pleacă. Flashlight. Asta cu casă. A plecat. Mai deodată. A plecat, da. Foxy devine activă din noaptea a doua. Bă, hai. Deci dă-i Freddy. Asta nu e Freddy. Ba da, dă-i puțin lumină. Dă-i lumină. E ea mică. E jucăria mică, Freddy, dar n-ai văzut ce mare e Freddy. Uite, ți-l arăt. Uite-l pe Mangle. Uite, aici e Freddy. Bă, ia deodată. S-a poate aplicat. Uite față. Nu e nimeni pe stradă să... palomă. Oh! Plecat? Nu.
Merge. A. Balon boy. Nu mai bate. Da, mi-a plogat lumina. Mi-e frică, bă, băieților. L-am văzut pe unul la pat. Mă dăm muzica. Fuck, cine a zis hai? Tu asta până nu vine Cine a zis hai? Freddy, cred. Nu, Balloon Boy, clar. Ce? Gata. Fucking Balloon Boy. What the fuck? Ce? Balon boy. Fuck de Nu face nimica. Ba nu, ți-a bateriile și nu mai merge să dai cameră, să nu mai merge nici, nu mai merge Lumina. flashlight-ul și mori. Și camera. Da, De vezi ce că- face asta Balon boy? Eu Pentru nu că e văd. rău. Ai, fuck it. Trec. Poate trec noaptea, ar fi boss. E patul. Bun. Era bun. Cam ești piciorul, mi-e frică. Mie nu mi-e frică. Hai, pleacă de aici. Nu, ne-e frică să nu ne omoare. Da, am ajuns la... Ești în costumul lui Freddy. Ca să nu-ți dea seama. Cât de că să nu mă trec. O, Cica! Unde-i Freddy? A plecat. Cica. Cica nu-i mai tare ca Freddy. E, mă rog. Freddy Gold e mai tare ca Freddy normal? Da. Gold Freddy nu-i mai tare. Gol, da. Ba nu. Nu mi-e că e mai mâncător Freddy. Oi, după că mi-e șpi. Nu mai merge, nu mai merge. Ți-a scăs bun. A zis cineva, hai, hai. Balloon Boy, hai. How are you doing, Balloon Boy? E noapte 5. E ora. Dacă pierde o plâng. Nu mai e nimeni. A plecat toată lumea. Ești nebun? De camere. Ce s-aude? Stau așa cu camera până plec. Stau așa până plec. De ce? Nu-ți dai seama că ești tu? Trebuie să aud. E frică, e frică. Trebuie să aud. Dacă plec. A plecat. Fucking man. Noi stăm în ploaie și Nu zicem strada că ăștia vin pe noi, ești mai bun. vin pe noi de la noi și... Ce rău de că... Dacă zice nu... Avea tit. Ne zăria hainele. Am trecut. Deci cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost scurt. Da, știu. Mai facem unul. Am filmat 8 minute. Mai facem unul. Nu. Eu am fost cam atât cu acest episod. Eu am fost cu David, el a fost Aian, eu am fost amic de lume. Pa!